Din episodul de astăzi. Zahărul este unul dintre cele mai marketate droguri. Am simțit că pot să-i atrag atenția dacă vă încep să fac același lucru și parcă ar fi fost modul în care noi am putea să ne conectăm una cu alta. Ți-e frică să dansezi de față cu oamenii, fie că nu ești un dansator bun, fie că ai anxietate socială. O să bei, o să fumezi ca să faci asta. Ați ajuns la Decode Yourself în fiecare luni cu Alexa și Andreea. Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou podcast marcat Decode Yourself. Aș vrea să vorbim astăzi despre un lucru cu care eu mă lupt anul ăsta și aș vrea să vorbim despre vicii. Și aș vrea să începem și prin a defini cumva ce sunt viciile, pentru că mi se pare că ar trebui punctat foarte bine că orice lucru pe care îl faci repetitiv și este un obicei nociv devine un viciu la un anumit punct și nu multă lume vorbește despre chestia asta și nu multă lume acceptă sau cel puțin nu spune cu voce tare faptul că are un viciu. Preferăm să ascundem din când în când chestia asta și am văzut oameni care se ascund efectiv de familie sau de parteneri în momentul în care au un viciu. Mi se pare cel mai urât lucru pe care poți să-l faci, adică cred că primul pas ar trebui să fie acceptarea faptului că ai un viciu, pentru că altfel nu ai cum să-l rezolvi. Și mai departe de atât, eu în propriul meu proces am stat să mă analizez pe mine și să-mi dau seama de unde vine viciul respectiv. Și ușor, și nu cred că are legătură doar cu mine, cred că are legătură cu mai mulți oameni, faptul că avem vicii și le avem pentru că încercăm să ne rupem cumva de realitate și nu vrem să mai simțim anumite lucruri pe care poate la un anumit punct au fost mult prea dificile pentru noi sau poate nu am știut cum să le gestionăm sau cum să reacționăm la ele și atunci afundăm toată chestia aia în vicii. Sau poate suntem în incapacitatea de a înțelege sentimentele respective și atunci cumva tot asta suprimăm în viciile pe care le avem. Acum, pentru o persoană care nu prea are vicii, respectiv tu, că eu aici de față fumez. Suntem în extreme un pic. Da. Ar veni întrebarea mea pentru tine, cum ți se par ție viciile sau de fapt ce crezi că afectează mai mult în procesul ăsta de a avea un viciu, mediu genetic sau mediu exterior? O să țin doar un pic să întrerup legat de a nu avea vicii. Nu am niciunul dintre viciile care sunt considerate toxice în societate, dar viciile sunt mult mai multe decât ce considerăm noi vicii. Adică vicii nu sunt doar substanțele, alcool, droguri, tabac, cannabis. Mai ai și viciile care sunt de comportament, care sunt jocurile video, pariurile, sexul sau pornografia. Shopping-ul compulsiv. Sau mai sunt și vicii de caracter, să le numesc așa, care sunt stări de care depindem. Știi? Când avem tendința asta de a reacționa într-un anumit mod. De exemplu, dacă cineva ne invalidează, ținem să ne supărăm de fiecare dată pentru a primi un răspuns. Că și ăla e un viciu, știi? Adică e dependența ta de o reacție pe care vrei să o primești și atunci te ancorezi într-o anumită stare. Fie că e mânie, plâns, orice poate să fie considerat ca stare manipulativă, mi se pare că poate fi categorizat în a fi un viciu. Eu nu sunt 100% persoana care să zic că viciile sunt genetice. Din simplu fapt că mi se pare o alegere. Ai mei amândoi au avut vicii. Tata a fost alcoolic, a și murit de ciroză de altfel. Mama a fumat o perioadă foarte lungă de timp, cred că 30 de ani din viață, până am apărut eu judecata supremă. Și cumva s-a lăsat. Dar la noi în familie, nici eu, nici fratele meu nu avem niciun viciu. Cumva am ales amândoi calea în care ne separăm de orice poate să aibă control asupra noastră. Pe de altă parte, da, sunt dependentă de social media, de exemplu. Nu este un viciu care este marketat ca fiind toxic, dar este ceva ce eu știu că e toxic. Zahărul este unul dintre cele mai marketate droguri. Și cafeaua. Susține capitalismul, zahărul și cafeaua și alcoolul. Toate sunt fantastice. E atât de
marketat ca fiind bun, că susține capitalismul. Deci este la bază. Și nici măcar nu ne dăm seama că ar putea fi considerat un drog sau un viciu. Pentru că sunt atât de normalizate că avem senzația că e ok să facem asta. E ok să faci bonding cu cineva la cafea. E ok să trebuiască să bei 6 cafele pe zi ca să poți să fii treaz și să te poți focusa pe ce vrei tu. E ok să bei alcool constant când te vezi cu oamenii din jurul tău, pentru că doar așa te poți conecta cu ei. Și din punctul meu de vedere, mediul face diferența. Mediul și cum ești tu crescut, pentru că dacă ai o dorință aprigă de integrare, atunci o să încerci să te integrezi indiferent în ce mediu faci, din ce mediu faci parte. La mine n-a fost cazul. Am crescut și am simțit că sunt completă și n-am avut lipsuri pe care să vreau să le umplu. Pentru că mie mi se pare că vine într-un sistem de credințe toată chestia. Simțim că ne lipsește ceva. De exemplu, nu știu, vrei să ieși să dansezi și ți-e frică să dansezi de față cu oamenii. Fie că nu ești un dansator bun, fie că ai anxietate socială. O să bei, o să fumezi ca să faci asta. Sau vrei să ții o discuție și nu ai toate argumentele sau știi că te-ai pierde în discuția respectivă pentru că ori ai fi mânios sau ai începe să țipi sau n-ai avea control asupra ceea ce faci. Și atunci, nu știu dacă ai observat, dar sunt oameni care fumează compulsiv, adică efectiv trag din țigară cu nervi, știi? Adică în loc să vorbească, inhalează. Și asta e pur și simplu modul lor de a-și exprima sau de a umple golul respectiv din punctul meu de vedere. Și cu cât trece timpul mai mult, golul ăla se adâncește și îți fie din ce în ce mai frică să te diluiești, nu știu care e cuvântul în română pentru a dilua, să te confrunți cu golul respectiv. E ce zicea Jung de umbra pe care noi ar trebui să o integrăm și partea neagră a noastră, partea negativă, și până nu accepti că există și o parte negativă a ta și că nu trebuie să fii perfect și nimeni nu e perfect și toți avem goluri, dar sunt goluri pe care noi ni le-am creat sau goluri pe care i-am lăsat pe alții să le creeze în noi, o să te ancorezi în lucrurile astea. Dar mi se pare nedrept față de tine însuți să-ți spui că e genetic ceva. Asta voiam să zic, că o aud destul de des și nici eu nu sunt de acord cu ea. Nu mi se pare că un viciu poate să fie genetic. Mi se pare că dacă părinții tăi au avut un viciu, depinde de viciu și de cantitățile care au fost consumate, există șansa ca copilul să iasă cu probleme. Nu mi se pare că viciul se transmite. S-ar transmite cu totul și cu totul altceva dacă ar fi să se transmită. Se pare că are legătură cu mediul și în mediu intră inclusiv și mediul în care ai trăit, pentru că dacă îți vezi mama sau tatăl fumând non-stop sau ăla e modul lor de relaxare sau asimilezi faptul că atunci poți să stai cel mai mult de vorbă cu ei când ei stau la țigară, s-ar putea să vrei să faci și tu asta după. Dar tot de mediu are legătură. Când ajungem în anumite, la liceu, la facultate și vrem să ne integrăm, știi cum e aia toată lumea la facultate, hai să stăm afară la țigară, că dacă stăm afară la țigară putem să vorbim, așa ne cunoaștem, știi? Dăm și mie o brichetă. Și se întâmplă foarte des lucrul ăsta, adică confirm că se întâmplă foarte des lucrul ăsta, cel puțin pe parte de fumat. Și acum, ca să vorbesc un pic și mai mult despre experiența mea, eu de asta am început să fumez. Eu am simțit că, văzând-o pe mama fumând, am simțit că pot să-i atrag atenția dacă încep să fac același lucru și parcă ar fi fost modul în care noi am putea să ne conectăm una cu alta. Și am conștientizat asta de curând, doar că acum am și uitat să mă las de fumat, știi? Pentru că am conștientizat-o prea târziu. Și în momentul în care conștientizezi prea târziu, dependența deja e acolo. Multă lume nu acceptă ideea că sunt dependenți. Adică e o întrebare pe care ar trebui să ne opunem sau ți-o pui. Asta o am și eu, dar în general cu toate lucrurile pe care încep să le fac zilnic sau care fac parte din rutina mea, cât să-mi dau seama. Pentru că nu ești conștient că la un anumit punct nu mai ai tu control asupra unui lucru, are lucrul respectiv control asupra ta. Și atunci e important să încerci să iei o pauză. Dar nu o pauză de 2 săptămâni, pentru că știi că în alea 2 săptămâni putea să te abții. Gândește-te la o perioadă de timp care este challenging pentru tine. Dacă știi că s-ar putea să-ți fie greu o lună, încearcă o lună.
Dar dacă știi că o lună ai putea să duci, încearcă 6 luni. Și după, dacă poți să faci o pauză de 6 luni de la ceva, cu siguranță, de 2 ori. Odată s-ar putea să meargă și după a doua oară să nu mai meargă, că intri în sevraje. Și tu ai încercat să te lași de fumat de câteva ori până acum. Da. Și cumva ți-ai dat seama că nu voiai aia în momentul respectiv. Și dacă nu vrei, e ok. Nu trebuie să încerci să te forțezi să vrei ceva. Și oricum nu o să se întâmple ceva atâta timp cât nu vrei. Trebuie să conștientizezi tu că aia e bine pentru tine. Ce vreau să mă întorc este un pic la comentariul meu anterior legat de genetice. Cred că s-ar putea să aibă o influență genetică, dar în cazul drogurilor puternice. Asta, de exemplu, când sunt copii adoptați care vin din familii cu dependență de heroină, de exemplu, au tendința să facă același lucru. Dar cred că asta e pentru că sunt anumite droguri și drogurile în special care sunt făcute de om. Omul are un talent de a distruge și nu este totul vizibil întotdeauna. Sau ceea ce face are și capacitate destructivă și capacitate de a ajuta. Îți schimbă structura genetică. Și cred că asta ar putea să impacteze. Pentru că odată ce ai schimbat structura genetică, automat transmiți alte gene copilului tău. Dar alegerile după și le face fiecare. Da, asta chiar așa e. De asta zisesem și eu, că sunt unele vicii care, dacă sunt foarte strong, dau și probleme copilului, știi? Adică nu doar... Ăsta e un alt exemplu, doar de faptul că se poate transmite. Ce aș vrea să mai vorbim aici este, zisesei de partea de alcool și voiam să menționez că mi se pare că trebuie să fie făcută o diferență între oamenii care beau singuri și oamenii care beau în colectiv, pentru că oamenii care beau singuri mi se pare că au chestia asta de... Ei nu sunt ok cu ei, e ceva ce nu acceptă legat de persoana lor sau se simt insuficienți și atunci ei, când sunt singuri, trebuie să bea pentru că nu poate să stea singuri ei cu ei. Sau persoanele care beau în colectiv și aia e partea de vrem să aparținem de ceva, vrem să aparținem de o comunitate, vrem să ne integrăm într-un anumit context social. Și de cele mai multe ori așa e, pentru că, nu știu, am un exemplu dintre prietenii mei, vinerea, dacă toată lumea stă să bea, eu de ce să mă duc acasă? Trebuie să mă duc și eu să stau să beau cu ei. Și e o gândire foarte proastă, pentru că dacă stai să faci asta în fiecare vineri cu prietenii tăi care ei se duc să bea și perpetuezi asta, s-ar putea la un anumit punct să o dai în dependență de alcool. Da, mai e un aspect și anume faptul că contează măsura întotdeauna. Nu trebuie să fim extremi în ceea ce facem. Poți să bei și să bei doar un pahar. Mi se pare ciudat că la toate substanțele care sunt nocive, dar sunt marketate pozitiv, există și studii care să documenteze impactul pozitiv al acestor substanțe. Mai nou, se zice că e bine să bei un pahar de vin roșu în fiecare seară, pentru că ajută cu globulele roșii și X și Y. Sau că femeile la menstruație li se recomandă să consume vin roșu. Ceea ce nu face sens, pentru că alcoolul este literalmente toxic, în special în perioada în care tu încerci să elimini substanțe din corp. Da. Dar eu nu cred în dependență față de lucrurile care sunt lăsate de natură. Omul alege să fie dependent. Și nici măcar nu e o alegere pe care o faci conștient. Pentru că dacă... Noi știm cât de fragili suntem emoțional. Și astea sunt alegeri pe care le facem pe bază emoțională. Și în momentul în care ești expus, e normal să fii distras. Pentru că e mult mai ușor să eviți decât să reziști. Și nici măcar nu încercăm să rezistăm când e vorba să ne integrăm social. Și eu n-am, de exemplu, nimic împotriva substanțelor. Știi? Pentru că la baza lor, și dacă stai să studiezi tehnici ancestrale și practici de vindecare, majoritatea au un scop. Uite, de exemplu, DMT-ul și care se găsește în ayahuasca. Este molecula lui Dumnezeu, te ajută să te conectezi cu conștiința colectivă și îți dă foarte multe insight-uri despre sine și despre tine și ajută la vindecare. Mai sunt
tabacul, care odată ce îl pui în țigări, este foarte toxic, dar frunzele de tabac se aplică pe răni ca antiseptic sau pe rănile care sângerează și ajută la vindecare. Și tabacul într-o anumită formă, de exemplu, dacă ți se suflă în urechi, ajuta și la infecțiile în urechi. Wow. Mai sunt frunzele de coca. Toată lumea știe cocaina drept, da, hai să... Dar la baza lor, frunzele de coca ajută la dureri, la vindecarea, adaptarea la altitudini, cât să nu ne mai fie greață, că odată ce ești la altitudini mari, este schimbarea asta de... schimbarea în jurul corpului și corpul trebuie să se adapteze. Foarte folosită în Bolivia și în Peru. Sau ajută la reumatism, diabet, hipoglicemie, doar că noi nu știm să vedem efectele respective în substanțe, pentru că ce ajunge la noi e comercial. Ce e comercial este tratat de om și schimbat de om. Și cu cât le consumi din ce în ce mai des, cel puțin pe astea tratate de om, este, din punctul meu de vedere, normal să-ți dea dependență. Adică dacă țigara, care are nicotina pe care o are, dar nu este într-un gramaj atât de mare, depinde și de țigări fumezi, evident, dar ca idee, e clar că o să ajungi în punctul ăla de dependență și să vrei și mai mult, și mai mult, și mai mult, cu atât mai mult cu cât anumite vicii pe care le avem creează dopamină. Și în momentul în care ai hormonul fericirii dezvoltat, chit că e pentru o perioadă scurtă de timp, tu vei vrea să refaci acel sentiment de fiecare dată. E fix ceea ce creează și alcoolul, ceea ce creează și drogurile, o parte din ele, ceea ce creează și zahărul de altfel, Da. de cele mai multe ori, și aici nu ne referim doar la dulciuri, ne referim la tot ce e cu zahăr. Dar conține absolut tot zahăr. Nici măcar nu-ți dai seama că nu, e foarte greu să renunți la zahăr. Adică poți să încerci să renunți la zahărul procesat. Dar în toate lucrurile se pune zahăr. În sosurile de roșii și toate lucrurile cu care gătești, ai foarte mult zahăr. Da. Adică e oricum ceva cu care te confrunți și care face parte din ritualul tău zilnic. Ce vreau eu să zic mai devreme este că odată ce ceva din ce a fost ritual sau ar trebui să fie folosit ca un ritual și ca o experiență rară se transformă într-o rutină, ăla e momentul în care cred că trebuie să faci un pas înapoi și să te întrebi de ce e parte din rutina ta. Ce parte din rutina ta vrei să îmbunătățești prin obiceiul respectiv sau de ce parte din rutina ta vrei să te ascunzi în obiceiul respectiv. Asta merge foarte bine în momentul în care poți să-ți dai seama. Știi? Pentru că e replica cu nu fac asta decât la ocazii speciale, dar parcă am o ocazie în fiecare zi. Și dacă începi să ai ocazii în fiecare zi, s-ar putea să nu-ți mai dai seama. Să nu-ți mai dai seama că a devenit o rutină. Sau îți dai seama după ce deja ai devenit dependent. Și de fapt și de drept cred că acolo e problema, că nu știm când să ne autoevaluăm. La unele persoane sunt traumele atât de adânci, de exemplu persoanele care suferă de sindromul post-traumatic sau persoanele care au probleme cu sănătatea mentală, că ele fac un obicei din asta. De exemplu, consumul de cannabis sau ciupercile pot să ajute la chestia asta. Și e impropriu spus să spui unei persoane care s-a obișnuit să se adapteze, deja și-a adaptat tot modul de viață prin aceste lucruri, cât să poată să trăiască normal. Pentru că visează ciudat sau are reacții pe care nu poate să le controleze, știi? Și e un spațiu din care e foarte greu să ieși. Pentru că, mă rog, în teorie toată lumea știe că acolo unde ți-e frica, ți-e și task-ul. Da. Dar câți dintre noi mergem, de fapt, să acționăm la task-ul respectiv? Când ți se dă task-ul la muncă, te duci să-l faci, indiferent că îți place sau nu. Când ți se dă task-ul cu tine, nu-l faci, pentru că e greu, dar aparent ți la munca ta mai mult decât ți la tine. Și știu că s-ar putea să sune ca și cum judec, nu e un fel de judecată, este pur și simplu
că uneori nu facem viața noastră despre noi. Și nu spune nimeni să nu faci anumite lucruri. Like, feel free to do them. Dar fă-le cât să fie pentru tine, nu împotriva ta. Da, și nu-ți lăsa viața controlat de traumă. Da. Mai ales în contextul cu viciile, mi se pare că nu trebuie să ne lăsăm viața să ne controleze, că trauma să ne controleze întreaga viață. În schimb, ce ai zis tu de asta cu post-traumatic mi-a adus aminte de soldații americani în războiul din Vietnam. Au ajuns într-un procent de între 20 și 25% să consume și să fie dependenți de heroină în perioada în care au stat acolo, pentru că ceea ce vedeau și momentul războiului era mult prea mult de acceptat și de digerat pentru ei și, sinceră să fiu, putem să-i înțelegem 100%. Mai departe de atât, ceea ce mi s-a părut interesant ca și poveste și se leagă foarte bine cu ce ai zis tu și vreau să adaug, este faptul că oamenii care sunt în punctul ăla trebuie ajutați. Nu trebuie blamați, nu trebuie marginalizați, nu trebuie să zici că au o anumită problemă sau că nu îi vrei în viața ta pentru că sunt oameni care trebuie ajutați. Că ține de ei după dacă vor să fie ajutați sau nu, asta e partea a doua, dar cineva trebuie să-i ajute. Și revenind la povestea cu Vietnam, președintele de atunci, președintele Nixon, a zis că el nu va accepta în țară oamenii respectivi, soldații care au luptat în Vietnam pentru țara lor, au auzit de la propriul președinte că nu vor fi primiți înapoi decât dacă vor da o probă de urină prin care se va dovedi că ei nu mai au heroină în sânge. Și tot de acolo mai departe, majoritatea au reușit să facă asta, pentru că dacă nu reușeai să dai o doză de urină care să nu iasă pozitivă, rămâneai în Vietnam, n-aveai cum să te mai întorci în state. I-a făcut pe mulți să fie curați în momentul în care au dat doza, dar pe o anumită parte din oameni, cei care consumaseră și înainte orice altă substanță sau ar fi avut orice alt viciu, în momentul în care s-au reîntors în țară, au devenit dependenți ori de heroină, ori de alte substanțe. Heroina este și una dintre substanțele periculoase, să zic așa, pentru că face parte din clasa de opioide și împreună cu fentanilul, care s-a descoperit de curând, și cu morfina, sunt folosite în industria farmaceutică și în medicină, dar sunt și cazurile care chiar provoacă dependență. Și ne întoarcem aici la lucrurile care sunt făcute de mâna omului împotriva omului. Mă gândeam că atunci când am fost în Brazilia, în favele se vând droguri. Dar una dintre regulile din favele era că în favele nu au voie să consume droguri puternice. Și e foarte interesant și fascinant cum persoanele care le creează pot să fie conștiente de acțiunile respective, știi? Și tu gestionezi o societate, că acolo e o comunitate, e ca o mini-societate în favelă. Și tu le spui oamenilor tăi, voi puteți să vindeți asta, dar n-aveți voie să consumați. Și sunt repercursiuni destul de grave pentru persoanele care sunt prinse să consume. Da, o să fumezi iarbă sau cred că și cocaina e ok. Nu sunt foarte sigură. Nu știu, chiar nu știu. De iarbă știam că e ok, de restul nu știu dacă... doar că știu sigur că drogurile puternice nu sunt în regulă acolo. Da, aia cu Brazilia a fost interesant atunci și pentru mine, știi că am dezbătut după asta, zic, câtă conștientizare de sine și de ceea ce vând au oamenii ăștia, pentru că pe ei în comunitate nu se lasă să facă asta, pentru că știu repercusiunile pe care le au. Știu cum s-ar comporta persoanele respective dacă ar deveni dependente de anumite substanțe. Și aici mă duce cu gândul la a dezbate un pic și cum schimbă cursul unei persoane, cum schimbă cursul vieții persoanei care e dependentă de fapt. Pentru că odată ce ai o dependență, s-ar putea să-ți schimbe cursul vieții din mult mai multe puncte de vedere, adică și din punct de vedere al familiei, și din punct de vedere dacă ai copii, din punct de vedere al jobului, adică sunt foarte multe părți ale vieții tale care sunt impactate după de viciu pe care îl ai. Aici vorbim despre viciile care sunt într-adevăr puternice și au un impact, adică drogurile, alcoolul, jocurile de noroc chiar. Jocurile de noroc au un impact. Câte persoane nu și-au pierdut casele și au rămas pe străzi din cauza jocurilor de noroc, din cauza, pur și simplu, caută adrenalina aia de moment. Dar eu am
un exemplu personal care nu e tocmai personal, dar este personal prin prisma mea. Respectiv taică meu care a fost dependent de alcool și care și-a pierdut toți prietenii pentru că era genul de persoană foarte agresivă la alcool. Și nu poți să te înțelegi cu o persoană care e agresivă și care 80% din zi este agresivă, în sensul de după ora 10 dimineața nu mai puteam să vorbim. Adică nu doar că a fost divorțul între el și maică mea și au fost bătăile în casă și haosul respectiv. Uita întotdeauna lucruri. S-a întâmplat de multe ori să fiu umilită în public. Adică am fost, de exemplu, la concert, cred că aveam 10 ani și a căzut și a trebuit să mă duc să caut BGS-ul și să văd cum fac rost de un telefon să o sun pe maică mea pentru că taică meu nu mai putea să se ridice de pe jos. Sau am făcut teatru și când la unul dintre spectacole a venit și se clătina literalmente pe scenă când a venit să-mi dea florile sau a venit la școală și nu putea să se țină pe picioare și vorbea și urla la mine de față cu toată lumea și omul nu era conștient. Adică era atât de beat că oricum a doua zi veneau părerile de rău și își cerea scuze că nu-și aduce aminte ce s-a întâmplat. Și nu doar că a influențat cursul vieții lui, pentru că lumea n-a mai vrut să stea lângă el, a influențat și cum văd eu viața. Pentru că mie mi-e foarte greu să accept persoane cu vicii la nivelul respectiv. Nu pot să construiesc cu persoanele respective. Nu mi se pare că sunt de încredere, pentru că, la rândul meu, eu n-am putut să am încredere în propriul meu părinte. Și afectează și cum văd eu relațiile. Pentru că eu știind ce am trăit ca virgulă copil, bineînțeles că nu-mi doresc ca virgulă copilul meu să trăiască același lucru. Și da, într-un anumit punct ai totul sub control, dar dacă știu că nu ai capacitatea de a vedea că dacă o ții pe un anumit drum, o să ia lucrul respectiv controlul asupra ta, eu aleg de obicei să mă distanțez și nu e din judecată, că fiecare își trăiește viața după propria virtute și propriile valori. E pur și simplu o alegere personală. Nu sunt genul care să fie influențată. Toți am trecut prin liceu și facultate și poate și job, unde vine și te întreabă, nu vrei și tu? Tu ești din asta cu minte. Ok, I am that type. Nu am o problemă cu asta, știi? Sau, mă rog, mai târziu în viață apar și oamenii care zic, mai bine când te-ai apucat. Știi? După ce s-au lăsat ei. Dar îți schimbă radical traiectoria vieții. Poți să ai toate lucrurile în ordine și un singur pas care e un pas făcut cu tine. Mm-hmm. O traumă care n-a fost tratată la timpul ei. Un gol mic care s-a astupat în timp. Îți schimbă nu schimbă doar oamenii din jurul tău, schimbă și cum iei tu decizii. De asta am zis că mi se pare că impactează atât de tare după tot ce se întâmplă în viața ta. Pentru că poți să-ți pierzi job, poți să-ți pierzi familie, îți pierzi tu identitatea prima dată, pentru că în momentul în care ești în stările alea, tu nu mai știi cine ești. Tu nu mai știi ce faci, a fost exemplu pe care l-ai dat cu tatăl tău. Tu nu-ți mai aduci aminte lucrurile pe care le faci. Da. Și îți pierzi efectiv viața din cauza faptului că nu ai tratat o anumită problemă la timpul respectiv. Și cred că ăsta e și mesajul pe care eu aș vrea să-l transmit tuturor oamenilor care au vicii, indiferent cât de mici sau mari ar fi ele. Încercați să vă rezolvați problemele cât se poate de, nu repede, dar în ritmul vostru și cât să fiți conștiente de ele și de faptul că există, pentru că s-ar putea să ne dea viața tuturor peste cap și aici vorbesc și din punctul meu de vedere, pentru că stăteam să mă gândesc, ok, viciul meu e fumatul. Doamne ajută că e doar fumatul, știi? Mm-hmm. Dar poate să ducă în ceva mult mai rău. Poate să ducă în transmiterea aceluiași viciu copilului meu. Sau mai rău, dacă el mă vede pe mine că am un viciu, el poate să aibă un viciu și mai rău decât al meu și nu vreau să perpetuez asta sub nicio formă în cercul de oameni care e lângă mine. Cred că singurul lucru pe care vreau să-l mai vorbim un pic legat de vicii este faptul că ne-am și creat obiceiuri cu vicii, respectiv cafeaua de dimineață și țigara cu cafeaua de dimineață, că altfel nu se poate, sau
pauza de țigară, și aici am stat de vorbă cu niște prieteni și cu colegi de la muncă care ziceau și conștientizam în timp ce vorbeau și ei, știi? Noi, după ce terminăm un task sau terminăm ceva de făcut, noi ne luăm pauză de țigară. Noi nu conștientizăm că recompensa pentru faptul că am terminat ceva este ceva care e nociv pentru noi. Poate să fie și foarte prolifică pauza de țigară, în contextul în care nu te miști de pe scaun toată ziua și sunt singurii pași pe care îi faci. Da, e un plus și un minus aici. Dar ce mi-am dat seama după discuția respectivă este faptul că noi asociem țigara cu noi ne dorim pauza, de fapt. Dar asociem țigara cu pauza și atunci, în momentul în care ne ridicăm de pe scaunul respectiv, Ai recompensa. ai recompensa. Da. Și nu ținem cont de faptul că, stai un pic, eu vreau pauza, nu vreau țigara. Adică cred că ar trebui să fim conștienți și de asta în procesul de vrem să ne lăsăm de fumat, în cazul meu. E doar o decizie distanță. Asta e... Aveam o cunoștință, a fumat, cred că, între 45 și 50 de ani, pe acolo. Și într-o seară se plimbau, erau la o petrecere. Femeia a fost în picioare mulți ani, deci sufletul petrecerii în formă umană. Și la un moment dat a rămas fără țigări și era totul închis. Cred că a fost în pandemia asta. Și când și-a dat seama că s-a enervat, că nu mai are țigări și că faptul că nu are țigări i-a stricat toată starea, a zis că ea de-a doua zi nu mai fumează. Și a doua zi s-a lăsat. Wow! Aș vrea să am această tărie în momentul de față. De fapt, și de drept e un stimulent. Știi? Dacă ai stimulentul necesar, e tot ceea ce trebuie. Pentru că mai e o chestie aici. Sunt foarte mulți oameni care nu se lasă de viciul respectiv decât în momentul în care viața le e pusă în pericol, să zicem așa. Adică ajung la doctor și zic, ok, tu ai cancer. Dacă nu te oprești acum din fumat, în 4 luni mori. Și sunt oameni care se lasă în punctul ăla. Sunt și oameni care nu se lasă în punctul ăla. Dar cred că ăsta e în momentul în care îți dai seama că ești la o răscruce de drumuri, în capul tău să fie răscrucea de drumuri, indiferent ce ar fi, ăla e punctul în care radical, tot așa, poți să te lași de fumat. Cred că sunt și genul de schimbări care trebuie să fie radicale. Cel puțin din experiența mea cu alte lucruri, trebuie să tai totul deodată. Pentru că dacă știi că nu ai disciplina necesară, și cred că mulți dintre noi nu avem, nu prea poți să te duci cu zăhărelul, știi? Dacă tu ești obișnuit cu o anumită cantitate, nu o să meargă doar faptul că e mai puțin, pentru că ăla e începutul. Și te gândești, ok, bine, hai încă un pic. Da, hai că încep de mâine. Trebuie să, am mai zis la început, e mai ușor să eviți decât să reziști. Ce am eu de zis e că mulțumesc că am un om ca tine în viața mea, pentru că e mult mai ușor pentru cineva cu un viciu să nu aibă pe cineva cu același viciu lângă. Și recomand asta tuturor oamenilor. Înconjurați-vă de oameni care vă ajută să evoluați și să treceți peste punctul în care sunteți sau viciul pe care îl aveți, pentru că dacă stați înconjurați de oameni care au același viciu ca voi, nu o să puteți să vă lăsați niciodată. Asta dacă știți că vreți să vă lăsați. Iarăși nu e o obligație, dar dacă știi că nu-ți e bun lucrul respectiv, atunci da, înconjoară-te cu oameni cu care vrei să te asemeni până la urmă. Iar de data asta nu avem întrebări de final. Nu mi se pare că e un topic la care am putea să avem întrebări de final, cel puțin eu clar nu. În schimb, sunt în punctul în care, dacă oricum vreau să mă las de fumat, eu vreau să creez un grup de oameni care vor să se lase de viciile pe care le au. Deci cine vrea să se lase de fumat sau de alcool sau de efectiv viciile pe care le aveți, lăsați-ne un comentariu și facem un grup pe WhatsApp toți ca să ne susținem unii pe alții. Și vă mulțumim mult că ne-ați ascultat și astăzi și ne vedem săptămâna viitoare. Dacă ai ajuns până aici, o să credem că ți-a plăcut discuția de azi, așa că abonează-te pentru a nu pierde niciun episod și nu uita să trimiți podcastul unui prieten care e în aceeași călătorie cu tine. Timpul este limitat, așa că dacă ți se pare că am omis perspective importante, doar lasă-ne un comentariu sau un mesaj pe pagina Decode Yourself Podcast și hai să-l discutăm! Alăturați-vă din nou luna viitoare pentru o nouă provocare. Până atunci, adresați-vă emoțiile și trăiți cu intenție. Cu intenție!